Bună ziua, dragilor! Sunt doctor Petrache, medic diabetolog și astăzi am să vă vorbesc despre nutriția în infertilitate. Din ce în ce mai multe cupluri se confruntă cu această problemă, din ce în ce mai multe persoane ce își doresc un copil nu pot să îl obțină. Pe lângă medicul ginecolog, ce oferă soluții legate de problemele fiecărui cuplu, sunt și eu, medicul diabetolog și nutriționist, specializat în infertilitate, ce vă poate ghida din punct de vedere nutrițional la fiecare pas. Începând cu perioada de preconcepție, continuând cu sarcina și alăptarea. Pe site-ul meu nutriție-infertilitate.ro găsiți cele mai complete și noi informații despre infertilitate, despre testele necesare, cauzele de infertilitate și regulile nutriționale adaptate vouă. Realizez planuri nutriționale dedicate vouă celor ce vă confruntați cu această problemă. Dacă apelați la un plan nutrițional personalizat, aveți tot ce vă trebuie la îndemână. Gramaje zilnice, rețete și nu numai, totul personalizat pentru afecțiunea și preferințele voastre alimentare. Așadar, vă aștept solicitările pentru un plan nutrițional personalizat pe site-ul nutriție-infertilitate.ro. Sunt doctor Petrache și până data viitoare, aveți grijă de sufletul și de corpul vostru.